Bună dimineața, bun găsit la Daily Briefing. Sunt Claudiu Cazacu, mă bucur să ne reauzi. Ședința de vineri a adus o testare a unui nivel tehnic important pentru EURUSD, nivelul de retragere de 70,7%. Am avut în dimineața europeană un șir de date amestecate, însă cu o balanță înclinând mai degrabă către pesimism. Aceasta datorită datelor ce au indicat o scădere a inflației, dar o creștere a ratei șomajului. Deci suficiente motive pentru a lăsa mai mare marjă de manevră băncii centrale europene. Am avut astfel o continuare a tendinței descendente anterioare până în zona nivelului de retragere de 70,7 la 29,72. Ulterior, piețele au cunoscut o revenire în jurul orei 19, o revenire care însă nu a fost susținută și am avut o nouă alunecare, însă deocamdată piețele sunt într-o zonă de ezitare, într-o zonă în care există poate șansa unei stabilizări sau poate chiar a unei reacții pozitive. Din Statele Unite, datele din sectorul de producție din sectorul industrial au fost neașteptat de bune, ce puțin conform indicelui ISM, care a crescut la 54,2, deci avem o accelerare a expansiunii conform indicațiilor oferite de acest indice. Pe de altă parte, încrederea consumatorilor, conform studiului University of Michigan, a crescut la 77,6, un nivel destul de bun, e drept maximul ultimilor 4-5 ani a fost în zona 82-83, însă suntem cu mult peste media întâlnită în ultima perioadă. O medie, luând în calcul ultimii ani, ar fi poate vizibilă în zona puțin peste 70. Deci, până la urmă, o rezistență a încrederii consumatorilor americani la ceea ce înseamnă mediul destul de incert în ceea ce privește bugetul și creșterea taxelor în Statele Unite, lucru care a permis o acumulare de optimism și o tentativă de respingere, inițiată, credem, și datorită unor argumente tehnice, odată cu eșecul de a închide sub acest nivel relevant, spunem 29,70. Ședința a mai avut o conotație interesantă în ceea ce privește discuțiile privind așa numita sequestration. Aceste discuții sunt în bună parte de natură psihologică. Impactul economic al unor tăieri de cheltuieli de 85 de miliarde de dolari este unul ce poate fi gestionat, însă problema este că mesajul oferit este cel de imposibilitate de a ajunge la un compromis și această imposibilitate se reflectă și asupra ceea ce ar putea însemna government shutdown, oprirea activității guvernamentale în Statele Unite în săptămânile următoare, dacă nu vom avea un nivel suficient de înțelegere pentru a stabili un nou buget temporar. În China, de asemenea, peste weekend am văzut restricții impuse din nou pieței imobiliare, restricții care vizează restrângerea creditării și deci calmarea unei posibile bule speculative în acest sector. Pentru piețele de capital acest lucru a fost vizibil. În ceea ce privește EURUSD, tendința de la deschiderea de duminică a fost una incertă sau imprecis definită. În ședința de astăzi am văzut deja date ceva mai bune din Spania în privința numărului celor care au rămas fără loc de muncă, doar 59.000, doar între ghilimele, evident o cifră încă foarte mare pentru această economie care de fapt ar trebui să creeze joburi pentru a intra pe o tendință cât de cât de normalizare, dar 59.000 sub cele 77.000 așteptate. Avem întrunirea Eurogroup astăzi cu bailout-ul pentru Cipru pe masă. Piețele acordă importanță medie cel mult acestui aspect.
Însă, criteriile de reglementare ale bailout-ului pot fi relevante și pentru alte operațiuni de acest gen care poate ar afecta și alte state europene. Deci merită să le urmărim. La ora 11 și jumătate, indicele de încredere a investitorilor europeni, măsurat de Sentix, o înrăutățire moderată la minus 4,5 este anticipată. O valoare mai scăzută decât acest minus 4,5 ar putea permite o nouă testare a nivelului de 1,2985 în prima fază și apoi a celui de 2972. De asemenea, în după amiaza europeană, echivalentă cu dimineața americană, avem discursul important al lui Janet Yellen, considerată a doua ca în ierarhia Fed după Ben Bernanke. Vom vedea probabil că susținerea actualei politici de tip QE va fi în continuare destul de vie și atunci efectul în piață ar putea fi unul redus sau mediu. Dacă însă va semnaliza orice fel de îmbunătățire a economiei reale și o posibilă retragere a sprijinului monetar, atunci dolarul american ar putea să reacționeze destul de puternic pozitiv. Acest scenariu însă are o probabilitate, scenariul al doilea are o probabilitate destul de restrânsă, totuși la ora 3, atenție la veștile care pot apărea. Strict tehnic, în momentul de față, suntem pe o tendință lejer descendentă și acest lucru pare a putea continua. În opinia noastră însă, chiar dacă înregistrăm în cazul acesta o respingere, nu e garantat, dar este posibil, o nouă alunecare spre 29, 85, 86 ar fi posibilă, dar în cele din urmă, ne așteptăm ca știința de astăzi să se ducă la o testare a lui 30-45, fie cele din urmă, fie chiar dintr-o primă mișcare, iar o eventuală depășire a lui 30-45, care iarăși nu poate fi exclusă, ne-ar putea împinge într-o zonă de retragere a acestui segment descendent, ceea ce ar însemna, de ce nu, o verificare a nivelului de retragere de 50% în primă fază, la 1-30-62 și apoi o posibilă atingere a lui 30-86, retragerea de 61-8, nivel care se suprapune imperfect peste niște minime și maxime locale anterioare. Tendință de relativă stabilizare poate cu o pantă ușor optimistă în această ședință. În Marea Britanie, indicii din sectorul de producție și activitatea de creditare au fost dezastruoși, putem spune, în raportările de vineri. Lira sterlină deja foarte, foarte vulnerabilă, a avut o cădere notabilă de aproape 1%. A urmat o perioadă de stabilizare și discutam vineri posibilitatea ca aici să fie vorba doar de o pauză înainte de a putea proiecta acest segment de consolidare în sens descendent la 49,85. Piețele au validat acest scenariu, au urmat revenirea, iar în momentul de față credem că și pentru liră există o posibilitate mai degrabă constructivă în momentul de față. Putem urmări deci nivelul de retragere de 41,4 la 50,66. Un nivel de rezistență mai puternic este 50,78. Din punctul nostru de vedere, există șanse ca acesta să fie depășit, dar șanse sunt mai restrânse decât cele de a atinge nivelul de retragere de 41,4. Dacă închide peste 50,78, vom vedea cel mai probabil și o prelungire a tendinței de apreciere undeva înspre regiunea 1,5108. Acesta ar fi semnalul tehnic și interpretarea acestor indicii. Evident, ca și în fiecare webinar, prezentăm opinii și nu recomandări de tranzacționare. În piețele de capital, în continuare, mișcarea este limitată între două repere destul de largi. Observați însă ședința de vineri una extrem de volatilă. În primă fază alunecări, apoi reveniri pe seama speranțelor unui acord în privința așa numitei sequestration, dar și datele bune de încredere a consumatorilor au pus serios umărul la această revenire. Revenire care însă nu a putut evita o deschidere negativă, după
măsurile luate de autorități în China pentru a limita boom-ul imobiliar. În Europa există în continuare probleme serioase legate de Italia, legate de economia reală, de fapt, a Italiei, care avea de suferit în cazul în care programul de reformă nu este dus mai departe. Spania, în continuare, chiar dacă vineri am văzut o îmbunătățire moderată a datelor din sectorul de producție, mai are foarte, un drum foarte lung până la, până la revenire. Iar în ansamblu, Germania nu poate evita de una singură norii negri care apasă alte țări din regiune. Cu toate acestea, deschiderea negativă pare a lăsa în momentul de față o șansă pentru o acoperire a acestui gap, poate spre 7706 puncte. Pentru aceasta ar fi nevoie să vedem o închidere peste 7671 și probabil măcar o mișcare spre 7686 să fie posibilă. Eventual însă chiar una spre 7706. Totuși, din această zonă este dificil de întrevăzut traiectoria viitoare. Probabil vom avea o anumită ezitare, poate și o minimă corecție. Din punctul nostru de vedere, este relevant ceea ce se întâmplă în afara acestui range doar dacă mergem peste nivelul de 7742, maxim local plus o anumită marjă, dar și un nivel anterior, sau dacă închidem sub 7600. Să spunem 30 și 5. Într-unul din aceste scenarii putem asista la o prelungire de 30-50 de puncte în direcția respectivă. În sens ascendent, unul dintre cele mai importante niveluri de rezistență, mergem pe informația locală cea mai recentă, 7783, urmat evident de 7793 și 7800, niveluri mai vechi. Pe termen scurt, dacă acest 7671 nu este depășit în asta, să spunem, în următoarea oră, oră și jumătate, putem aluneca spre 7650 și apoi putem retesta nivelul de 7635. Prețul aurului este în continuare relativ incert. Avem avusesem un raliu în ședința de vineri după ce am avut respingerea din 1565, o chestiune echivalentă cu ceea ce am văzut pe EURUSD, dar în momentul de față piețele sunt departe de a fi hotărâte în privința acestui instrument. Este de urmărit o eventuală respingere din zona 1574, care să ne împingă spre 1585. Următorul nivel puternic de rezistență este 1592. În sens inferior, dacă acest potențial evening doji star nu este confirmat, atunci avem suport la 1567, 1565 și apoi, evident, cel mai puternic la 1554. Din punctul nostru de vedere, opțiunea laterală, poate cu o ușoară pantă pozitivă, este cea principală. Petrolul a afectat în continuare de discuțiile și de temerile privind Statele Unite. Pare a fi însă din perspectivă tehnică, destul de dornic să schimbe tendința anterioară. Asta însemna că, mai ales dacă avem o confirmare din partea închiderii peste 10.64, închidere hourly, putem asista la o mișcare de încă un dolar, exact un dolar, până la 111.64, următorul nivel fiind în zona 112.50 și apoi 113.31. Din punctul nostru de vedere, există o șansă pozitivă pentru petrol în momentul de față. Și această revenire ar putea, dacă trecem pe un grafic daily și ne uităm la închiderea de vineri, ar putea fi un indiciu constructiv pentru o perioadă ceva mai lungă. Este esențial ca în ședința de astăzi să nu avem o închidere sub 109, sub minimul local anterior, deci sub 190, pentru a putea întrevedea o reacție constructivă în acest pe acest instrument. Ienul japonez într-o depreciere liniștită în Japonia am văzut o creștere a masei monetare mult peste așteptări, dar acest lucru este puțin probabil să deturneze tendința curentă. În logica
apetitului pentru risc, am văzut vineri o revenire și a monedei unice în fața dolarului și cea și în fața ienului japonez. Deocamdată 122,30 este un nivel de rezistență de urmărit, care poate fi cel puțin testat, în opinia noastră, chiar și depășit în ședința de astăzi. Următor nivel de rezistență 122,90, apoi 123,32. Suportul la o închidere sub 121,23 este la 120,91 și apoi în regiunea 120,65. Pentru USD/JPY lucrurile sunt ceva mai liniștite. O perioadă de consolidare aici, nivelul de 93 73 este de urmărit, dar încetul cu încetul piețele par a dori să meargă chiar peste pragul de 94. O privire scurtă pe euro-ron ne arată în continuare o evoluție în interiorul acestui canal de trend descendent. Suntem foarte urmărim cu mare atenție și cu un pic de curiozitate dinamica leului prins între un apetit pentru moneda noastră, dar și afectat, să spunem, de un context global nu tocmai limpede. Între aceste două elemente, credem că pe termen mediu, la un moment dat, presiunea ascendentă va predomina și vom merge dincolo de 4,37, cei din urmă spre 4,39 și apoi spre 4,40. Tehnic însă, canalul de trend este încă viabil și nu avem motive să renunțăm la această ipoteză până când nu închidem măcar peste 34, 36, 50. O închidere sub 4,34, 38 ar fi un semnal că am putea merge spre 4,33 în primă fază. Acestea sunt elementele cele mai importante pentru astăzi. Nu uitați la 11 și jumătate indicele Sentix, apoi detaliile legate de întrunirea Eurogroup și discursul Janet Yellen la ora 3. Mulțumesc pentru atenție, o ședință reușită și o zi frumoasă. La revedere!